Un pic de aventură nu strică. Ora 3 noaptea. Și numai Jasmina nu mai aude aeroterma aia pe curent. Nu mai face gălăgie. Uitați ce ne arată mașina. La minus 5 grade afară. Ne-am oprit să ne luăm micul dejun. Și chiar poliția aici își oprește tot ce e dubiță. Absolut tot ce e dubiță. Aici avem acum o intersecție unde se termină drumul mare, cum ar veni cu două benzi, și urmează asta cu o singură bandă. O fi interesant. Acum urcăm câte o curbă, două, deja e zăpadă pe drum. Cam învârte roata din față un pic sub. Toate cam cauciucuri bune de iarnă. Sperăm să terminăm cu urcarea. Am alimentat la 992 de kilometri, 71,50, 133 de euro. Bună dimineața! Aici Dubițari motocicliști. De la Lucifer videografă, Robert Și Jasmina. Salutare, salutare! Astăzi o nouă zi, mai exact ziua 4-a, 5 decembrie 2024. Exact, e ora 7 și 20 de minute, minus 4 grade afară. Suntem la Bruck an der Mur, în Austria, și am dat drumul la căldură de aproape o oră, pentru că am avut o noapte rece, cea mai rece de până acum din cele 3 nopți petrecute, una în Ungaria, una în Austria, într-o parcare în Mariazell, și asta acum. Nici nu știm de unde să începem. Am dormit bine, dar a fost prima noapte în care a mers căldura și intermediar, pentru că primele nopți a mers doar până ne-am culcat, până în ora 9, maxim 10, apoi am mai pornit-o doar la ora 5 dimineața 6, dar astăzi a mers până la ora 10 când ne-am culcat, la ora 1 i-am dat drumul, a mers 4 ore până la 5, aia s-a făcut foarte cald, am simțit că nu prea mai putem dormi de căldură și am oprit, dar la ora 7 am dat drumul iară. Și acum, uite-ne aici, suntem într-o parcare lângă un hotel, la periferia orașului, și ne pregătim, ne trezim, ne facem, nu știu, poate un ceai, ceva de băut, vedem ce ne mai învârtim pe aici și sperăm de cam într-o oră să plecăm. Și, nu știu, astăzi cred că până la urmă mergem spre Slovenia. Am zis că poate mai stăm o noapte în Austria, dar cred că mergem spre Logarska Dolina, spre Logar Valley, iar de acolo destinația finală să fie o noapte la camping, la Podgrad Vransko, e campingul nostru preferat din Slovenia. Ar fi 2. S-ar putea să stăm și acolo 2 nopți, că noi până la a 4-a zi noi nu ne-am spălat, n-am făcut nimic, n-am apucat sincer nici să editez prea mult. Și ziua de astăzi am vrea totuși încă să fie plină, să vizităm, să mergem să ne plimbăm. Dar mâine parcă aș sta o zi undeva așa pe relax, să avem curent, să pot să editez, să avem căldură de la o aerotermă, să lăsăm toată noaptea să meargă. Și după aia încet spre casă. Da, undeva. Undeva și mai împărțim încă o noapte. Undeva pe la Peci. Dar până acolo, cale lungă. Exact. Așa că hai să înceapă și ziua de astăzi. Exact. Am ieșit din Dubiță, mi-am făcut curaj, merg cu gunoiul. E un pic minus afară. Dacă vă uitați în jur, mai ales acolo sus pe iarbă, tot e înghețat. Asta e parcarea. În clipul anterior v-am arătat seara, dar nu se vede mare lucru, mai bine acum dimineața. Și numai noi am rămas, mai eu, o singură mașină acolo. Și aici e traseul ăla, aici începe unde merg oamenii la plimbare. Aici e hotelul. Asta cred că e o parcare extinsă a hotelului sau ceva de genul. Și uite, aici avem locurile de debranșat gunoiul, sau cum se zice, de debarasat. Bineînțeles și ăsta înghețat. Mă duc să dau ok la Dubița. Până se încălzește, ne spălăm pe dinți și ne pregătim de plecare. Încă avem un pârâu mic aici, așa fain se aude, te liniștește. Am avut chiar aici lângă noi, la ieșire din pădure, un Lidl și o
patiserie din asta faină. Mergem să-și ia Yasmina o cafă, să vedem dacă găsim ceva, un cornuleț. Uite ce fain e. Hai să vedem ce găsim înăuntru. O șmecherie din asta ne-am luat. Tot felul, chestii faine. Uitați ce ne arată mașina. Minus 5 grade afară. Împărțim o șmecherie din asta în două. Mulțumesc pentru buy me a coffee de ieri. Acum savurez prima cafea. Foarte bună cafeaua aici la bakery. Ne apropiem de Leoben. Și aici se face o bifurcație și o să facem un traseu cu 50 de km mai mult până la Logarska Dolina. Ne-am uitat ieri pe hartă și nu vrem să ne bagem pe ceva drum din ăsta neasfaltat pe care l-am făcut noi cu Smart-ul la un moment dat. Sunt vreo 20 ceva de kilometri de drum, așa numai cu piatră, cu pământ. Și acum pietrele în roată la Smart, n-am reușit să le scot, sunt pietricele de la de vreo 3 ani deja. Și am găsit o altă rută și ocolim un pic, dar oricum ne bagă pe drum de la mic în gust, dar măcar e asfaltat, cel puțin așa figurează. Se menține frigul, minus 6 momentan. La păluții. Păluții XXX. Da. Era fain și aici să vedem centru și da, aici ne-a spus lumea că este ceva târg de Crăciun fain la Leoben. Dar de la ora 2 să deschide. Mai dimineața la 9 la ei am ce să fac eu la târg. Uite, intrarea. Da, tabla cu Leoben. Wow, ce fain! Super! Uite, vedem umbra la Dubița. Uite, pe St. Peter. Mamă, ce frumoasă e localitatea, cum se vede de aici. Ce vreme e astăzi. Chiar e frumos. Și ce avem în față ea? Ce frumos e! Prea fain, chiar prea fain. Suntem în Edling. Să ai aici o căsuță cu view-ul ăsta. Bă, dar munții în față acolo. Da, ce frumos. Puteți zice ce vreți, dar Austria care e fain? Fain, fain. Am început urcările. Ceva ca lumea de tot, din aia cu a treia. Și iară s-au făcut minus 5, minus 6, erau 0 jos în localitatea în care am fost acum 10 minute. Frig. Și așa frumos se vede tot înghețat pe margini, dar mai sus, mai la altitudine. Să-mi fundă și urechile, aici le simt. Avem urcare constantă. Mosca 4 la 65 la oră, 2100 de ture. Urcă fain Dubița. Cred că mai un pic trecem și urmează coborârea. Așa presimt că suntem undeva sus deja. Cred că aici și uite-te, pare ceva pas. Ce scrie aici? În Hohentauern. Hohen e înălțime, Hohen. Ceva sus. Vai, ce ceațe acolo. Ceva stațiune. Cât de frumos. Tipic austriac, uite clădirile alea cu lemn. Ce se schimbă radical atmosfera. Nu știu ce altitudine avem aici. Dar e clar, suntem undeva sus. Și de aici, uite, începe coborârea. Uite, 1274 de metri. Pashohe, înălțimea pasului. E ceva. Deci după tot peisajul ăla de iarnă, am trecut un deal și suntem în toamnă. Uitați, soare, totul e ruginiu. Nu mai există gram de urmă de zăpadă. Eu v-am zis că se schimbă radical, se schimbă peisajul dintr-unul în altul. Uite cât e de interesant.
Ne-am oprit să ne luăm micul dejun. Și chiar poliția aici și oprește tot ce e dubiță. Absolut tot ce e dubiță. Nu știu dacă nu caută pe cineva, când mă oprește, deschide și lasă să plece. Știți că la noi se găsește berea Neumarkt. Na, uite că noi suntem acum în Austria, în localitatea Neumarkt. Uitam după fabrică de bere, să vedem de aici vine oare. Eu nu-s băutor de bere, dar o știu de prin magazine aia verde, așa, cu grasă. Eu nici atât de bere din aia. Da, a fost tare faza. Am intrat în Neumarkt. Stai că imediat ieșim din Neumarkt, mai un pic. Am alimentat la 992 de kilometri, 71,50, 133 de euro. Și costă aici litru, am băgat asta Max Motion-ul, mi-a zis că poate merge mai bine și consumă mai puțin și costă 1,859 euro. La 991 de kilometri am avut 71 de litri 56, adică 7156 împărțit la 991, 7,2. Hai că e bine, așteptăm să ieșim acum, că suntem un pic blocați. Prefer să-i dau o motorină aia mai bună, că teoretic îți și scade un pic consumul. Hai că încerc să dau mai față, să șterg un pic și geamul în spate. Am plecat în benzinărie, uitați ce atmosferă avem. Se văd norii cum vin de la stânga la dreapta, ce viteză au. O ceață joasă cumva. Hai, ce interesante. Și că e fum, și că e foc. Deci nu a trecut nici 2 minute și ia ce atmosferă avem aici. Totul e înghețat. Complet, am trecut așa o curbă cumva, un deluț. Ia. Uite-te iară ce nebunie e. Ma, uite-te acolo sus tot, băi. Ce? Acurat ăștia. Ce înghețat, uite-te în față! Oi, ce tare! Am parcare aici pe dreapta, oare? Trebuie să completez lichidul de parbriz. Nu știu ce. Nu-i parcare aici. Parcare. Ți se pare cum totul e înghețat? Da. Trebuie să oprim, să completez un pic, că acum atât am dat și am văzut că s-a terminat. Mamă, dar ce e acolo în față? Ne prinde imediat o nisare, ceva, o furtună de zăpadă. S-au schimbat efectiv radical toată situația. Ceva oricum e acolo. Și gradele scad. Deci... Nu ne-a prins furtuna de zăpadă. În schimb am avut vreme bună și un tunel din ăsta foarte interesant acum. Venim deja prin el de ceva timp. Nu știu exact lungimea lui, dar e ceva de el. Mi-aduc aminte de Norvegia. Da, cât a fost doar de tunelele de 10, 11, 12 km din Norvegia. Și imediat din tunelul ăla am coborât și urmează să trecem un pod din ăsta foarte fain, așa la nivelul apei aproape. Se vede fain și pe hartă. A doua, numai încet. Uitați ce urmează aici acum. Avem 2-3 curbe din astea super strânse. Uai, ce fain îs. Mai două, hai. Ce toți. La ceva pas undeva sus. Trebuie să ne și oprim să luăm o gură de aer dacă o fi o parcare ceva. Aici avem mai acum o intersecție
unde se termină drumul mare, cum ar veni cu două benzi, și urmează ăsta cu o singură bandă. O fi interesant. Interzis, vezi, peste 3,5 tone, nici nu te lasă cu dubiță mare, că e îngust, e nebunie. Și încolo, în sus, ce mai, 5 km, Siberș, cred că e ceva stațiune de schi, că pe hartă de să văd niște curbe din astea de numai. Ce fain. Uitați ce zăpadă faină avem aici. Și ce frumoasă îi vremea încolo, uitați norii aia. Foarte frumos. No, 22 de kilometri până pe capăt la vale, la Rinca. Uitați ce drum urmează. Era fain, cred că și ăla de mers până sus în stațiunea aia acolo. Era nebunie de drum. Dar interesant și așa. Văd că ori curățat aici un pic. E zăpadă, dar e curățat. Nu pare circulat. Nu cred că o să fie prea mulți nebuni în afară de noi care să circule acum pe aici. Per total o fi faină și ziua de astăzi, că mai avem de la vale de acolo de pe Logar Încă vreo 50 de km. cam 5-60 până la Podgrad Vransko. Am oprit un pic pe urcarea asta. M-am găsit foarte greu loc și a fost aici o mică parcare, dacă o putem numi așa. Și am oprit vreo 2 minute numai cât să ne tragem un pic o gură de aer curat. Incredibil de frumos. Ne-am făcut motorul pe traseul ăsta. Foarte fain. Foarte, foarte fain. Și Dubița chiar se comportă ok, îi plac urcările astea. Să nu oprim să luăm cadrele alea din dronă, prea faine. În 2 km 400 avem vama. Pe acum urcăm pe câte o curbă, două, deja e zăpadă pe drum. Cam învârte roata din față un pic sub. Toate cam cauciucuri bune de iarnă. Sperăm să terminăm cu urcarea. Aici mai avem o buclă. Gata cu urcarea, acum începem coborârile. Am 1,5 km până la vamă. Ia, bine ai venit în Slovenia, deja am venit cu semnalul. Da. Facem și o poză? Welcome to Slovenia. Asta e priveliștea faină când am stat noi cu motorul. Aha. În Slovenia pare că avem mai multă zăpadă pe drum decât pe partea de Austria. Și pe pom. Da. Cred că fost mai pe zona nordului sau nu știu. Wow, uite vine view-ul ăla fain, te cum bate soarele pe munte. Pe apucata aia acolo. Wow. Vis, vis, vis. Frumos, chiar poveste. Da. Mă bucur că ne-am băgat pe aici, că, uite, avem ce povesti la Mâț, acasă. Da. Zicem unde am fost cu Duba. Intrăm pe vale. Da, asta e intrarea și, în mod normal, aici era tipul care taxează cu 8 euro, dar cred că doar până în octombrie. Aici la căsuță. Nu e Da, nimerit aici. la cât tu pus. Da, aici stătea. Uitați-vă voi cât e de frumos. Uite, Wow. cu camperul, așa, 6,22, ce înseamnă? Nu știu. Wow, trebuie să ne oprim. Haha. Ce fain.
Mini 1 nu e renumit după semnal. Bă, frații, ai condus de vreo 3 ani. Hai, cu Dubai fain, Dubai ușor. Nu, ai condus de vreo 3 ani mașină manuală de când am făcut școala. Bate și soarele. Smart-ul pot să-l conduc automat, nu fac nimic, nu trebuie, dar cu ambreiajul asta tai, nu pui pe net. Mai avem 2 km până la parcare. Și am trecut de 2 semne de interzis tuturor vehiculelor. Dar noi am mai fost aici cu Smart-ul și nu era interzis. da. Parcare în capăt și ți arată parcarea de la Rinca Waterfall. Și surme de mașină, doar nu... Vii pe jos, Da, bine. uite, aici e barieră de dezăpăzitor, vezi? Nu, în cel mai rău caz nu merem. Am sorry, da. Păi, cred că aia e singura variantă. Nu trec, uite, au lăsat intenționat blocat. Da, dar nici nu mă duc 1,5 până acolo Numai și... mai mult. Asta e. Ne-am făcut poză cu Valea și merem înapoi, ce să zic. Și nu risc să trec, să văd urme pe acolo pe lângă, dar e clar că au lăsat baricadat intenționat. Hai să nu ne facem de lucru. Hai Da. să vă zic, vă las link în descrierea acestui video, clipul în care am fost noi data trecută Cu Smart-ul. la Rinca foarte Waterfall fain. și o să-l vedeți că e foarte fain. Și Da. acum mergem noi frumos la camping, la Podgrad Vransko, mai avem, nu știu cât, că o să-i dăm imediat. Nu riscăm chiar, că nu merită. Au fost și 2 semne plus zăpadă aici pusă intenționat în drum, deci clar, e un semn că Că ceva nu. ceva nu. Noi am fost toamna, cine știe cum e acum iarna sau care e faza. Da, cât mai avem? 51? 50 de kilometri fix aici. Na. Hai că mergem și vedem. No, asta este, îmi pare rău, dar am zis, dacă vreți să vedeți, o să vă lăsăm link. Da. Dacă era mai aproape, hai că mergeai până pe jos, dar nu. Iar am făcut ce am făcut și i-am băgat pe o scurtătură pe care n-am vrut să ne băgăm. Adică am crezut că putem cumva să o trișăm și să facem ruta pe alt drum. Uite, suntem în BRD8. Pe aici ne-au băgat data trecută cu motorul și am zis, băi, groaznic și cu motorul. Uite pe așa ce faini sunt motoriștii. Și acum, nu știu, am făcut ce am făcut și ne-au băgat cu duba, mă. Și un pic mai încolo, mai avem 12 km până la camping și undeva peste vreo 7-8 km e foarte întortocheat și foarte îngust și nu știu, sperăm să nu fie aglomerat, dacă singur așa și mă duc nu am treabă, dar să nu prindem ceva, o altă mașină pe acolo. Uite, uitați-vă și voi ce nebunii dăm pe zone. Și vom sta la Camp Podgrad Vransko, 2 nopți, 50 de euro. Mi-am dorit să venim aici și cu mașinuța în căsuțe. Acolo tot am stat de 2 ori și am zis, oare cum e să fii și cu mașinuța aici? La numărul 2, ca să fim aproape de toalete aici și bucătărie. Auzi, măgarul acolo pe Gheluț, cum face? Da, ne conectăm și la priză. Avem cu noi prelungitorul de 10 metri și adaptorul ăsta. Hai prima oară să conectăm și după aia să mergem să activăm. O să fie 50 de cenți 1 kW. No, păi noi o să consumăm sigurat În 2 zile. 4, 5, 6 kW sigur. Bun. Asta așa. Și o să-l bag pe geam. Cred că îl bag pe la mine pe geam.
Da, că acolo nu prea umblăm. Da. Așa că... momentan nu avem făcută priză din aia exterioară. Poate la un moment dat mă gândesc să fac și aia. Că o să mai trecem noi și prin campinguri. Nu poți să nu treci odată la câteva zile. Eu pe ușa mea nu vreau să o circul, mai bine dincolo. Undeva acolo e tonomatul. Hai să-i dăm activare. Dragilor, mi se pare că ăsta e cel mai fain camping din Slovenia, sau cel puțin la care am fost noi prin zonele astea. Uitați-vă cât de bine sunt organizate locurile de parcare pentru mașini. Nu cred că neapărat din Slovenia, de multe locuri în care am umblat. Aici sunt căsuțele astea care sunt vreo 52 de euro sau ceva de genul pe noapte. Acolo sunt apartamente, pe după spate aia acolo e locul camping. de cort cu bucătărie comună din aia de vară. Deci dușurile astea, acum o să filmez. Data trecută am zis că tot filmez și n-am filmat. Să vedeți ce lux e înăuntru. N-am făcut până acum conectarea asta, deci nu știu cum e. Dar o să vreau să mă scap de mărunți. Bun, noi suntem parcați pe locul 2. Outlet 2 și zice 50 de cenți per kilowatt. Atunci avem așa. 1 kW, 2 kW, 3 kW, 4 kW, 5 kW. Și ce tare că, uite, văd, cred că dacă vii din când în când și apeși pe 2, îți arată cât ai consumat. Ce tare! Acolo jos nu trebuie, e altceva. Astea toate sunt pornite. Da, ok. Bun, deci avem 5 kW. Că v-am zis, aici o să vrem să folosim aeroterma, care în mod normal pe maxim consumă 500 de W, dar nu o să lăsăm pe 500 de W, că e selectabilă. Eu am luat-o pentru EcoFlow Delta 2. Începe să bage caldă la 160-170 de W, dar puțin. Deci noi probabil că o selectăm undeva la vreo 200 de W consumul și o să lăsăm așa să meargă toată noaptea, numai cât se ne sufle aerul în... Hai să mergem să mâncăm ceva. Am fost acum la supermarket, am luat o fasole din aia mare, i-am luat ceva salam, ceva pituțe și după aia neapărat am zis să facem duș, vă arăt și ce pe acolo. Și vreau eu să vă arăt cel mai bun iaurt cu fructe, mâncat vreodată, l-am cumpărat în toamnă când am fost aici la doamna. E ceva local și acum l-am găsit la magazin. Atât e de bun. Uite, aici avem cumpărăturile. Uite, asta e iaurtul. Și fac tot felul. 1 euro e asta mic. Uai. Asta e fasolea. Uite și cât am luat. O să duduie la noapte. Bine, dragilor. Dormi afară. Ne punem să mâncăm. Și ne auzim mai târziu. Ne auzim la duș. Da. Deci fasolea asta e fasole frecată. Că are fasole și am văzut că arăta că e cu ceapă așa călită. Și eu cum am încălzit-o și am tot frecat-o, nu mai, că e contactul. S-a făcut beznă. Efectiv e gustul copilăriei. Dacă ați mâncat fasolea frecată cu ceapă călită. E faină. E imensă, cât avea 850 de grame, așa? Mamă. Cred că o să ne luptăm la noapte pe evacuare. Cineva doarme afară. Un pic de aventură nu strică. Ora 3 noaptea. Și numai Jasmina nu mai aude aeroterma aia pe curent. Nu mai face gălăgie. Zic, hai că mă pun să o scot din priză, să o bag iară, că zic să o fi supraîncălzit sau ceva, că n-avea cum să se oprească. Zic că am băgat 2 euro jumate, am băgat 5 kW. Zic, noi am băgat aeroterma pe cât? Pe la vreo ora 6 am băgat-o. Am setat-o să consume mai puțin, dar n-am mai verificat cât. Am dat așa după ochi, că m-am zis că dacă o bag în EcoFlow Delta 2, văd exact cât W consumă și deja de pe la 170-180 de W dă cald. Aici fiind frig, zic, hai că-i dau numai un pic mai mult. Mă dați seama că au consumat undeva la vreo 400 de W. Ce 5 kW la consum de 400 de W? Câteva ore, nu? Băi, frate, și afară e un minus. Tot înghețat, strălucește. Și eu nu știu ce am făcut, nu am găsit un ciorap. Și șlapii mei i-au luat. Am găsit din greșeală și șlapii le-a mă, și morteați șlapii la picioare, dar aveam nici ciorapi. Ăla de curent din partea cealaltă, ați văzut unde e față de mașină. Băi, și m-am fugit până înghețatul ăla și când apăs pe buton, mai aveți vați de consumat 0. Zic, s-au gătat banii. Da, am luat repede un 2 euro,
am mai băgat să avem pe mâine pentru laptop și ce mai trebuie să ne mai încărcăm și zic, ba, piciorul ne aerotermă. Problema care? Eu nu prea mai am avut motorină nici în încălzitorul ăsta pe motorină, pe Webasto, pe Sirocco, pe ce îi. Bagă motorină. Și motorina mea era în față, într-un bidon, sub scaunul de la pasager. Dă-i pe frigul ăsta acum, pune țuța aia, te sfă. Aerisește după ce am băgat motorină, dai seama că pute de numai atât, sunt că și pe mâine acum. Da, ideea e că am dat drumul, deci încălzitorul pe motorină e sfânt, trebuie să fie tot timpul plin, pregătit pentru război. Vai, da. Deci acum momentan trebuie să vedem câte grade sunt afară și câte grade sunt aici. Momentan 9 grade, că s-au răcit aici, am avut 15 și afară îmi zice minus 2,1, dar ai senzorul pe mașină, deci liniștit poate să fie minus 3 afară. Și acolo în colț tâcâie. Hai, Sirocco pe motorină. Oh, vai. Lăsăm să meargă toată noaptea, că e ora 3. În 3-4 ore nu se încălzește atât de tare. Măcar ăsta face căldură, aerotermă mai mult. Ia, mai mult de 13-14 grade nu făcea aici înăuntru. Dar era suficient să dormi. Da, să dormi, da. Cea mai importantă lecție care? Că noi am ieșit cu Duba să facem teste, vezi? Astea sunt teste reale. Să știi cum să previi. Tot timpul cum să fii pregătit, ce să faci. Astea sunt teste reale, să-mi strici somnul de la ora 3. Uite că așa o să dorm acum, după ce se încălzește înapoi aici. Da, bine. Haideți să vă zic, dragilor. O să vă las imediat niște secvențe cu baia, că eu am făcut duș, dar vă dați seama că am uitat să iau camera cu mine la 5:30-6 cât a fost când am făcut baie. Și după care puteți vedea. O să, cred că și încheiem clipul pe ziua de astăzi, că e suficient. Și ne vom reauzi în ziua 5-a, când deja plecăm din Slovenia spre Ungaria. Așa că mulțumim frumos dacă ne-ați urmărit și să ne vedem cu bine în... Asta e fața noastră de la ora 3 dimineața. În următorul episod. Nu uitați, dragilor, să vă abonați, să ne dați un like, un comentariu și, bineînțeles, dacă doriți, buy me a coffee, adică buy her a coffee. No. Ceau, dragilor, noapte bună și haideți să vedeți ce faină e baia și tot complexul ăsta de aici, de la Camp Podgrad Vransko. Noapte bună. V-am promis că vă arăt cum arată înclădirea asta, unde sunt și băile și recepția aici. Asta e intrarea pe care am intrat acum și hai să mergem sus pe scări la băi. Da, mergem spre toalete. Așa e urcarea. Și nouă ne place foarte, foarte mult. Se vede cum e întreținut și se ocupă și foarte fain. Și atunci aici se bifurcă. În dreapta merge la femei, în stânga se merge la bărbați. Și când intri, deja te așteaptă un fân. Ai prize, dacă vrei să te barberești dimineața să faci treaba. De aici se pot aprinde luminile. Momentan sunt 18 grade înăuntru, că nu e nimeni în camping, numai noi. Cred că mai venit cineva azi noapte. Aici ai chiuvetele de dimineață. Te speli. Aici sunt dușurile. Uitați câte de faine. Ăsta e dușul unde am făcut eu baie. Cel mai mult îmi place dușul ăsta din capăt, că e mare, e lung. Uite ce fain e ăsta. Ia cât e. Ai și chiuvetă mică proprie. Acum mergem până în zona de WC-uri, care îi aici imediat cum intri. Uși din astea ca la bar. Se deschide așa. Iar o chiuvetă, pișoară și așa înăuntru la WC-uri, pe care eu mă și pun să folosesc una din ele. Eu clipul ăsta acum îl filmez la ora 8:25 dimineața. Am mers toată noaptea la Sirocco, încălzitorul pe motorină, dar am avut 20 de grade înăuntru, deci foarte